Fiecare dintre noi are anumite lucruri care îi plac și credem că asta ne reprezintă pe noi, ne place nouă și astea sunt preferințele noastre, dar fiecare lucru din acesta, din obișnuința noastră, de fapt a fost implementat în mintea noastră prin obișnuință. Adică noi am făcut în mod repetat acest lucru și el a devenit parte din ceea ce gândim noi. S-a înrădăcinat atât de puternic în mintea noastră încât noi credem că aceste lucruri ne reprezintă sau sunt ceea ce ne place nouă. Dar știința spune despre faptul că aceste lucruri pot fi schimbate în 21 de zile. Dacă tu în 21 de zile renunți la un obicei și reușești ca 21 de zile să nu mai faci acel obicei, tu îți schimbi acel lucru din mintea ta și se șterge și pui altceva în loc. Și la fel putem să facem cu păcatele noastre, cu obiceiurile greșite, cu greșelile noastre. Dacă luăm decizia ca să schimbăm, dacă înțelegem, conștientizăm că ceea ce facem este greșit, facem o analiză interioară foarte profundă să înțelegem de ce facem lucrurile acelea și care sunt motivațiile, dacă apoi luăm cuvântul lui Dumnezeu și îl asimilăm în mintea noastră, îl ascultăm de mai multe ori, facem conspect, studiem, încercăm să înțelegem concret ce vrea să spună și îl asimilăm în mintea noastră și dacă luăm decizie ca să schimbăm ceea ce este greșit în viața noastră și facem lucrul acesta timp de 21 de zile, sunt șanse foarte mari ca acest obicei greșit să se schimbe. Și dacă reușim să punem un obicei bun în locul acestui obicei greșit, atunci așa reușim să ne schimbăm și să devenim mai buni.